Culturile înființate la stațiunea de cercetare dezvoltare agricolă Caracal pe cele 2500 de hectare aflate în administrare arată ca la carte. Cerealele păioase s-au dezvoltat foarte bine, iar cele prășitoare au răsărit uniform. Am finalizat campania de primăvară, plantele prășitoare au și răsărit, porumbul și floarea soarelui. Așa cum am mai spus, grâul se află într-o stare destul de bună, excepțională putem spune. Culturile agricole arată foarte bine în tot județul Olt, iar fermierii se așteaptă, dacă vor mai cădea precipitații în următoarele două săptămâni, la producții peste media ultimilor ani. Deci dacă vorbim strict de arealul județului Olt, la Oraxa, la noi în județ, stăm foarte bine din punct de vedere al stării de vegetație, atât al culturilor de semănate în toamna anului 2019, cât și a culturilor semănate în această primăvară. Pot să vă spun că grâul și orzul au trecut foarte bine peste iarnă. Partea de sud a județului, la ora actuală, putem spune că culturile sunt deja răsărite, atât la porumb, cât și la floarea soarelui. Semănătorile acționează din plin în aceste zile pentru a înființa ultimele suprafețe cu porumb și floarea soarelui. Fermierii speră să încheie campania de însămânțare a culturilor prășitoare până la finele acestei săptămâni. În ceea ce privește culturile de primăvară, luni marți voi putea raporta închiderea campaniei de semănat atât la porumb cât și la floarea soarelui. La ora actuală, din cele 100.000 de hectare prognozate a se semăna cu porumb, avem semănate 88.000 de hectare, iar la floarea soarelui, din 90.000 de hectare, sunt semănate 86.000 de hectare. Deci în 2-3 zile se va încheia campania de semănare la culturile de primăvară. Acest an agricol se anunță a fi unul dificil pentru fermierii din majoritatea zonelor țării. Din cauza secetei din iarnă și din această primăvară, culturile de grâu sunt compromise chiar și în județele limitrofe Oltului. În acest context, fermierii cer sprijin de la guvern.